Spune lui Mami, Salut! ce facem noi aici? Salutare la toți! Voi sunteți pe canalul David Puțin. Noi astăzi strângem urzici. Să Ce să facem? Nu că înghimpă urzicile. Ghimpă? Da. Nu, ghimpă, Ioase. Înghimpă nu pune mânuța că o să doară. Deci așa, trebuie cu mânuși să strângem urzicile. Deci eu am mănușii. Deci eu am mănușii. Mama, deci eu am o mănușii. Tot așa, mă. Dar ce vreți să faci cu urzicile? Ce să facem noi cu urzicile? Asta facem mâncărică bună. Asta și vitamine. Tata, și mama bude eu am mănușii. Da? Da, și eu. Da, mie. Tu nu ai. Dar ce vrei să faci, Iosif? Iosif, ce vrei să faci? Vrei să-l ajut pe tata să strângă urzici? Da, le ajut. Hai, ajută-l. Pune mâna Și o scotăm urzicii dure, da? Da. Hai, ține punga.